bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom juca Plant vs Zombies. Să nu uitați că am uitat de această serie. Am rămas la ziua 10-a. Wow! Aparent. Da. Deci, în celălalt episod n-am putut să-l termin. E puține probleme cu muzica jocului. E aparent dată prea tare. Și asta e o problemă, că e dată prea tare, fiindcă trebuie să auziți cât mai bine ce zic eu aici. Următoarea mea strategie e gen să pun peste tot plante. Like, nu e una neobișnuită. E chiar una foarte obișnuită. O să punem și pe aici. Hai că nimeni nu se supără dacă avem plante în plus. Un beneficiu. Și îmi dau cireșică. Aparent unul dintre voi mi-a zis în chat că ziua, nici nu știu cum să zic, este foarte grea. Așa că o să... Mama, avem doar o cireșică. Costa, mănâncă-l. Avem armata mondială. Nimeni nu trece de armata asta, sigurat. N-ai cum să treci de noi. Mai dau și o cireșică de plictiseală. Avem cireșici de plictiseală. Hai, omoară pe ăla, te rog. Ok, sunt foarte mulți zombi, numai că avem și noi multe plante. Și cum se zice mitologia Plant vs Zombie, plantele sunt mai bune decât zombie. Efectiv, tot ăsta l-am umplut cu plante. Cum e posibil așa ceva? Hai mă, de ce l-am dat acolo? Cred că asta o să fie o problemă. Muriți! Oh, shit. Muriți! Trebuie să vorbesc mai tare, da. Vine un huge wave, hopa! Diri, dai. Nu o să ne fac o problemă. Adică, dacă moare unul, replantez cu asta. Ok, am murit. Am murit. Mor pe capete plante, dar mor pe capete mai mulți zombi. Fix pe... Moriți, mă. Sus ar fi o problemă. Cireașa. Nu walnut. Am zis cireașa. Nu pișuter. Ok. Aparent am făcut asta mai repede decât mă așteptam. Și sunt adică cea mai slabă plantă pe scurt. Ok, avem prima hartă. Aici. Ne zice că e noapte și da. Mă vin zombi noaptea. Mă trebuie să vină în mod normal, nu știu de ce ziceți. Ca să vă dați seama, noi putem da doar cu aia cu 0. Fiindcă doar cu aia ne putem apăra. Pe ce rând vine primul zombie o să pun aici. Sper că acolo o să vină primul zombie. Unde vine primul zombie? Nici eu nu știu. Ok, de-abia acum, ok, acolo unde l-am pus. Aș pune așa aici. Să ne pregătim, da. Trebuie să vorbesc mai tare că aparent camera asta nu e prea bună cu vocea. Și dacă într-un video nu mă auziți, să-mi ziceți, bă, Carol, nu te auzim. Sper să-l omoare. O să-l omoare. Omoară-l.
Nu mai aparent un din asta poate omoră un din ăla normal. O, dar e mâncat puțin. Asta nu e cea mai bună veste, dar nici nu este cea mai rea, fiindcă poate omoră un zombie normal. Dar că punem 2, pot omoră și mai repede un zombie. Și dacă punem 5, cred că doar la 5 putem unul cu chestia pe cap și cu găleată, nu știu, 10. Habar n-am, nu știu cu plantele. Uite că l-am omorât destul de rapid, bărbat. Pentru plantele astea ele e greu să omoare un zombie, fiindcă până la urmă au puțin soare, bine, nici n-au soare gratis. Așa, și acum avem oficial 2 linuri, ok, cu ăla de sus acolo, cu ziarul, o să avem probleme. Bine că avem, nu, că potei mina aia, că dacă o aveam, nu putea dobără. Și vă zic eu de ce, după ce îi distruge zarul, se enervează. Uite că s-a enervat. Și le-a mâncat pe plantele alea instant și nu era bine. Not bad. Acum, oficial, ce mai protejat rând e ăla de în mijloc jos, pentru că are pișătură. Am făcut bani de unul. Oficial avem 3 rânduri, ok, se fac repede rândurile. Avem și... L-am pus fix unde trebuia, că acum vine ăla, dar nu vom mai avea probleme cu el, fiindcă avem 3 ciupeli și avem și pișutorul. Haide, trageți ala mici. Ale mici. Oh! Ce aproape pișutorul. Pe mijloc și mijloc sus mai trebuie pișutorul. Ok, apărăm pe linia din mijloc. Avem un din ăla cu ziar, tot zigzar. Pe ăla lăsăm că moare. Buf. Avem pe toate rândurile numai ăla din mijloc sus. Da, o să punem și acolo. O, nu. Cred că nu o să se descurce. Deja avem armată, n-ai ce zice. Mai urând și deja suntem pregătiți. O, nu suntem pregătiți. Fix acum, cum am zis. O să punem 2 aici. Da, n-avem ce să fac. Hai să încarce de 0. Perfect. Mor mulți, dar măcar rezistăm. Ok, prima noapte e mai grea decât mă așteptam. Dar ne descurcăm. Alea de 200 nici nu le-am folosit. Tu și eu sunt pișutorul. Oh, nu. Omoară-l, ok. Și aproape eram. Ok, ce face asta, ciuperca asta, ciuperca? Continuăm acum același set, nu știu ce. Nu știu de ce nu ne dă opțiune gen de acea set. Nu ne trebuie ciuperca aia. Ciuperca aia știu că se face din mică mare. Adică e ca un din asta cu soare, numai că crește, adică e un soare mic și după aia crește și se face mare cât un din asta. Da, mie nu mi se pare o investiție bună. Mi se pare mie că vine unul sus și pe mijloc. Mi se pare așa. Ok, a venit acolo. No problem. Am dat o mină și se descurcă mina. Și mai avem pe ăla.
Și am începem al doilea. Se descurcă Nuca. Mă rog. Da, chiar ce? Scrieți în comentarii, eu tot îi zic Nuca. Dar cred că Nuca e zidul ăla. Dar cred că mă încurc. Nu știu, să scrieți în comentarii. Ok. Nu pot vorbi prea mult, fiindcă trebuie să mă concentrez bine, nu mă concentrez așa tare, dar așa trebuie să fiu mereu atent. Acum vine zombiul ăla. Sper și cred că o să se descurce. Da, se descurcă. I-a dat jos arma. De ce îi zic arma? Era... Play unlocked. Nu știu, să astea probabil easter egg-uri. Ba, orange mic, dar îs bune pentru 0 lei, efectiv îs gratis. Îs ca banii aruncați în tine. Cred că avem primul vizitator, care aparent citește dintr-un ziar. Omoară-l. Măcar nu ne-a scăzut o plantă, aparent. L-am pus la fix. Vine zombiul cu con. Din asta. Se descurcă acolo, se descurcă. Sper. Stai, se descurcă? Da, se descurcă, da, sus. Ia ce situație aici. Ne punem mâna acolo. Să fie așa de protecție. Cred că o să ia mina. Da, un altă. E perfect cu o luat-o. Ok, ăla va lua mina de sus. No problem. Și așteptăm să treacă ăla. Hai mă, du-te în mina aia. Vreau să încă în loc cruce, nu am încercat niciodată. Să pun un... Da, ăsta. L-am mușcat dintr-o bucătură. Ok, primul wave. Huge wave, aparent. Ultimul e cel mai. Ok, să... Bani? Îmi plac banii. Cui nu-i plac banii? Ok, cu ăla de jos cred că avem o problemă. Cred că l-am sacrificat pe domnul Jingles. Chopper-ul s-a activat. E ca nou. Oh, no. Cred că aici avem nevoie de un chopper. Da, sunt de acord. Perfect. Pentru a doua zi e destul de greu chapterul ăsta. Oh, nu. Mără-l. Ok. La ăla trebuie să ai grijă. Uite, punem chomper din ăștia peste tot.
Să-i mănânce pe zombie dintr-o... Asta nu e bine. Da, cred că e bine, se descurcă. Asta nu e bine. A, e bine fiindcă s-a reîncărcat ciumpărul pe mijloc. Nu ne facem griji cu asta, cu bucketul ăla, că îi mănâncă ciumpărul. Ok, ne-am făcut armata. Ok. Și atacați. Cât timp are? 15 minute? Nu. Nu, credeam că o să se face. Asta cred că o să fie o problemă. Cred că acum nu o să mai fie o problemă. Oh, jos e mina, ok. M-am sperat. Mi-au scăzut puțin din plante acolo. Pe mijloc, dar nu e nicio problemă, că ne refacem. Avem pișoturi pe toate rândurile, ciompării numai sus și jos. Să mai vină 2 sană. Mai unul, hai cineva. Perfect. Pe care să luăm? Asta cu găleată de mi-e teamă să nu-l ia pe celălalt. Ăla normal. De ce să-mi fie teamă? Uite că l-am apărat. Nu! Ciumpărul s-a sacrificat. Ne descurcăm lejer. Oh, nu! Ok. Și ne da planta asta. Care o să vedem ce face în episodul următor. Pa, pa!